Oh, salut! Bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Băieți, în acest episod joc cu ăsta, cum îi zice, mă, cu butoane, cu astea, pentru că controlul i l-am dat la un prieten, Robbie the Light, Robbie Lee, pardon, și-a schimbat numele. Așa, și jucăm Minecraft, n-am mai postat de 4 zile, pentru că știți, băieți, cu mine, nu... Da. Da. Bă, băieți, în fine, da, știți cum e. Mergi mai prost. În fine, vreau să vă arăt prima dată ce am vrut să fac, dar nu mi-a ieșit. Am zis, hai să fac o casă, că nu știu ce, mi iese. După aia mi-a venit nervios și nu am mai făcut nimic, că ba, nu mi iese, ba ceva. Nu știu dacă ar fi să mă chinui, să modific, să astea. Dar ar fi ceva, dar o las așa de design să fie. Am zis că pregătesc și materiale și astea și de. Și dacă vedeți o schimbare, cum ar fi înregistrez audio cu un telefon și pe ăsta mă joc Minecraft, și aici am mai tâmele mele care am zis că fac șmecher, fac, am făcut 12 campfire, sunt 4, 8, 12, 13 campfire. În fine, aici am sortat astea cu teracota. Așa, aici mi-am pus iteme să fie. Alea de grădină, aici astea mai așa, aici blocuri. Bun, băieți, și în acest episod o să fac, primul rând, un pickaxe de diamant, pentru că suntem și noi mai diplomați. Vorbesc mai așa pentru că, da, nu am dormit pentru toată noaptea, că vreau să fac un program. Adică să mă culc la 2, așa, 2, 1, 2, cam așa, și să mă trez la 8-9. Că nu se mai poate. Da, bun, mi-a făcut pickaxe-ul de diamant și mă duc în, nu mai știu în ce loc era, ori încolo, ori tocmai aici, să iau niște obsidian să fac, cum îi zice, mai enchantment table. Că vreau să mă chinui off camera să fac level 30, nu cu game mode, așa. Pentru că da, zic ca îngăleată. Da, am cu eu, ce ai, da. Zic că am lemn. E bun, îmi fac un crafting. Mai aveam unul pentru că da. Era niște apă pe aici. Bă, da, am și eu de asta pe aici. Că știu că am minat pe aici. În fine. Da, băieți. Și vreau să mă pun o camera, să mai mine, să mai fac chestii, nu pe game-ul, adică băieți, mie nu mi-e așa. Adică nu mi-e urât să minez asta, dar mie de ce credeți voi că game mode ca astea și nu e, adică stai te chinui câteva ore să faci niște chestii și da. Dar în fine, adică vreau să le fac și off camera, adică să nu țin pe video mult timelapse-uri chestii și da, și zic să fac și off camera, adică da. Cum sunt eu maniac la minat la chestii, adică nu știu, cred că, să nu zic prost, 50% faci și XP numai din minat. Și cred că o să fac și legat de asta mă luam 4, bun. O să fac și legat de asta cum să faci XP mai repede, un tutorial, poate, nu știu, văd. Cam o grămadă de idei în cap, dar nu le pun în practică pentru că mai au pauze, mai fac, mai direct și nu-i profesional. Bine, la abonații mei, da, tot multe nu-s neprofesionale, să zic așa. Da, bă, o să postez, poate o săptămână la rând o să postez 2 videoclipuri pe zi, poate într-o săptămână o să postez un videoclip pe zi, poate într-o săptămână o să am o pauză, adică să știți că nu postez în fiecare zi. Da, să vă așteptați la asta. Bun, și am nevoie de niște piele dacă am. Stați că am ochii de vulturi în bătrânețe. N-am. Dar îmi pare rău. Trebuie să omorâm o vacă. Nu-i vina voastră. Bă, da,
Avea mai multe vaci. Bă, stai că nu-i casă. Că dacă le omor pe alea 3... Bine, una îmi trebuie, dar așa, ați înțeles. Dar zic că mai am uit. Că mai am uit. Că am, bă, îs sărăntoc așa, nu-s. Așa. Le mulțim. Să fie bine, bine, asta rămâne singură. Închideți ochii. Așa. Bun, mă, mi-a dat piele. Dar nu am de asta, mă, trestie. Și nu e casă. Nu cred că nu am trestie. Adică, da. Mamă, bă, da, le am pe toate, eu, bă, eu, mamă. Bun. Faci niște trestie, o cărticică și înceamă table. Bine, plus ne trebuie cărți să facem, dar sunt curios așa, cine dă? Bă, stai mă, că e vreo unul, bă. Și eu, acum, nu știu, zic hai să mergem până la satul ăla dincolo. Nu pun baze, nu pun astea, fac videoclipul așa. De, că vreau să abordez altă tactică de filmat. De. Hai să văd în satul ăsta dacă sunt câteva cărți pe acolo. Că de lemn nu. Bă, dar mai sună mult Messenger-ul ăsta, mă. Am zis că trebuie să pun telefonul pe silențios, dar nu, că nu pot să aud, nu. Dar în fine. Hai să nici nu mereu bine în satul ăsta. Nu știu, m-am gândit, dar cred că aș face o prostie să aduc sătenii la mine acolo. Nu știu de ce, dar aș face o prostie mare. Că n-aș avea nici mult de mers, adică, da, câteva 100, maxim 200 de blocuri până aici. Hai, 300, ca să fie. N-aș avea așa mult, adică, da, adică mai bine mi-aș aduce vaci, porci, oi, animale, ca să fie acolo să, da. Când o să mă înfarmez eu mai mult, să aduc 2 săteni, 3, să mulțească pe acolo, să-i pun de fan, că n-aș vrea să moară sătenii ăștia. Bă, fierărie, stai, am luat astea din fierărie, că eu am uitat. Nu mai știu ce am făcut în episoade. Adică de când am intrat pe lume. Da, până prost sunt. În fine, noroc. Așa. Bine, ar trebui să bag sătenii ăștia într-un episod undeva. Bine, ăla e blocat acolo. A fost. În fine. Dar n-am cărți pe aici. Nu cădea. Dar nu, cred că e casă de... N-are. Are de la acolo de... N-are, mă. Încă o pâine, mersi. Bă, dar n-are, mă, trebuie să fac eu cărți. Da, nu e casă. Da, sigur, n-are, mă. Bă, mai e o fierărie? What? Bă, îți bă, joc de mine? 2 fierării. Da, bă. Uite. Hai, luăm și cestul ca să în placat, văd. Da, bă. Bă, stai să dorm, să nu... Da. Hai că da. Bine, Iron Golem, dar nici Iron Golem nu face cine știe ce, dar în fine. Da. Ăla aici n-are ce să strice, adică e închis acolo. Da, bine, poate în episodul viitor mă pun să închid sătenii 2 sau toți, nu știu, și să fac o fermă aici, știți că m-am făcut eu pe sezonul 1. Da, sezonul 1, harta nu mai am,
pentru că sunt fraiere. Și nu salvez o hartă pe card. Și doar resetare din greșeală la card. Da, ești mai prost. Dar în fine, băieți, poate pun episodul astăzi pe 23 aprilie de Sfântul Gheorghe. De-aia nu știu, cred. Bine, dar cine bun am eu aici la sat? Se pune în 2-3 ore videoclip. Da, și mai bine îl pun. Da, nimic. Da, ați înțeles. Da, și după episodul ăsta editează videoclip, pune audio, după aia thumbnail, gândește la un thumbnail. Da. De bătaie de cap. Nu știu, parcă mă simt mai bine așa să joc pe ăsta, direct pe telefon, nu controllerul. Bine, jocurile astea, cu Ben 10, astea. Mamă, deci norocul că asta, bă, că eu înainte mă pierdeam că mă duceam în sat. Așa, astea, Ben 10, dacă e să mă apuc, așa, spoiler, mă apuc, următorul joc, dar în fine, da. În fine, noi să fim sănătoși. Hai că am ajuns și acasă, avem ăsta și am să-ți fac. Am făcut enchantment table, am fost la săteni. Da, băieți, cam atât a fost cu acest video, l-am făcut mai scurt că n-aveam ce face decât să nu postez o săptămână și de am făcut enchantment table și o vizită la săteni. Da, eu am fost pâinică, nu mai pot să dau așa, în fine, ați înțeles, mă vedeți aici. În fine.